Am început să joc golf la 50 de ani. Când prietenul meu mi-a propus să încep să joc golf, am replicat: sportul ăla pentru bătrâni? În scurt timp mi-am schimbat părerea. Nu e nici pe departe un sport bătrânesc, chiar dacă se poate practica până la vârstă înaintată. E un sport al minții, care necesită îndemânare, strategie și decizii rapide. Tot așa am început să investesc și la bursă după 50 de ani. Eram dintre aceia care considerau că nu merită să joci la bursă. Aveam convingerea că nu există o variantă mai bună de investiții decât în propria afacere. Ca și în golf, la fel a fost și cu bursa. Jocul ăla de noroc, doar că mi-a schimbat repede perspectiva asupra bursei. Nu e nici pe departe un joc de noroc, așa cum consideră mulți din afara fenomenului. E o activitate care necesită strategie, studiu, analiză și consecvență. Mi-am dat seama că investițiile financiare trebuie tratate ca și un sport de performanță. Asta înseamnă că dacă vrei să performezi, trebuie să te antrenezi bine și constant. La asta aveam experiență, așa că am început antrenamentele. Dacă vrei să vezi când și cum trebuie să începi să te antrenezi, intră pe linkul din comentariu.